Salutare! Astăzi vom avea un speed cu skinul Capitanul Misfortune de League of Legends. Acesta este mainul meu și primul campion ales după basic-ul obișnuit. Desenul este realizat într-o formă puțin mai brută, pot spune, nu am vrut să finisez chiar totul. Este al doilea desen cu acest campion, primul fiind Arcade Misfortune, realizat acum 2 ani, dar nu am speed cu el. Am încercat să fac totul în așa fel încât desenul să fie apropiat de skinul original, cu mici diferențe de fundal, după părerea mea nu ar fi ieșit atât de bine. Desenul a fost realizat pe perioade lungi, în jur de 3 săptămâni, iar poziția, lumina sunt ușor schimbate, deși sper să nu arate chiar atât de rău. Mai găsiți pe canalul meu și alte speed-uri din LOL și nu numai. Următorul speed din LOL va fi legat de Caitlyn și Jhin, o interpretare originală cu cei doi la cererea câtorva jucători. Momentan nu am nicio idee. Dacă sunteți plini de inspirație, nu ezitați să-mi dați un comentariu legat de asta. Sper că v-a plăcut și acest speed. Nu uitați să dați un like, un share și un comentariu să văd cât de mult v-a plăcut. Mă găsiți pe Facebook și Instagram, voi pune în descriere linkurile de la cele două platforme unde mă puteți urmări și nu uitați să dați subscribe la canal și să bifați căsuța cu notificări pentru a ști când voi posta din nou. Eu am fost Ana, pe data viitoare.